Sezonul 2026 al MotoGP a debutat cu un seism total sub soarele din Thailanda, inovații aerodinamice extreme, rezultate și bătălii șocante și primele intrigi după primul weekend de cursă al sezonului. Toate acestea le vom discuta în episodul de astăzi. Roll up to the party, roll up to the party, roll up to the party, roll up to the... Salutare tuturor, numele meu este Fabian Zarvă, redactor, editor și administrator al Apex Motorsport News, iar astăzi, în emisiunea tip podcast exclusivă Apex Motorsport News, numită Poveștile Motorsportului, vom discuta despre prima etapă a campionatului mondial de motociclism viteză la categoria regină, MotoGP, a sezonului 2026, etapă desfășurată pe circuitul Chang, dacă nu mă înșel, din Buriram, Thailanda. Ei bine, ne aflăm într-un moment de o importanță istorică mai monumentală, să spun așa, pentru sportul cu motor pe două roți, pentru că acest sezon este considerat, după cum bine știți, un cântec de lepădă al erei prototipurilor de 1000 de centimetri cubi și al dispozitivelor mecanice de modificare a gărzii la sol, adică Ride Height Devices. Producătorii sunt conștienți că acesta este ultimul an în care pot exploata la maxim forța brută și inovațiile aerodinamice extreme înainte ca regulamentul din 2027 să reducă capacitatea cilindrică la 850 de centimetri cubi și să interzică complet această asistență mecanică a modificării gărzii la sol. Debutul acestui sezon, așa cum am spus, a avut loc sub soarele și căldura plus umiditatea sufocantă din Thailanda, pe circuitul Chang din Buriram, o pistă de 4,55 km caracterizată printr-o combinație brutală de linii drepte de mare viteză și zone de frânare extrem de violente, în special virajele 1, 3 și 12, cu temperatură la nivelul asfaltului care au depășit bariera critică de 50 de grade Celsius. Ei bine, furnizorul oficial Michelin a fost obligat să aducă o carcasă de pneu smate mult mai rigidă, concepută pentru a rezista stresului termic, o decizie care a modificat fundamental modul în care motocicletele interacționau cu suprafața de rulare. Acest prim weekend de cursă nu a fost doar o simplă deschidere de sezon, ci un adevărat seism, așa cum am spus și în intro, ce a spulberat, să spun așa, certitudinile fanilor sau chiar le-a dat dreptate acestora, depinde de ce opinie a avut fiecare, marcând sfârșitul unei dominații absolute, bineînțeles și a Ducati, și nașterea unei noi forțe tehnologice majore la clasa regină. Ei bine, pentru a înțelege în sine rezultantele, să spun așa, șocante pentru unii, dar așteptate pentru alții de la Buriram, ei bine, trebuie să pătrundem însă în inima garajelor și să analizăm filozofia de proiectare pe care fiecare constructor în sine a adoptat-o pe parcursul iernii. Având în vedere că dezvoltarea internă a motoarelor este înghețată pentru acest sezon, inovația a migrat exclusiv către aerodinamică, șasiu și termodinamică. Ei bine, echipa de uzină Aprilia Racing a livrat cea mai spectaculoasă și eficientă, să spun așa, inovație a acestui sezon, după cum s-a văzut în acest weekend, sub conducerea lui Massimo Rivola și a directorului tehnic Fabiano Sterlachini. Inginerii de la Noale au dezvoltat mai bine zis, au exploatat o lacună fascinantă a regulamentului tehnic, și anume regulament care interzice cu strictețe componentele aerodinamice active care utilizează piese mecanice mobile, rulmenți sau tije pentru a-și schimba unghiul. Pentru a ocoli această restricție, bine, Aprilia a dezvoltat un comutator, să spun așa, mai fluidic, un sistem inspirat direct din controversatul și, să zic așa, interzisul sistem F-Duct, folosit de echipe precum Ferrari sau McLaren în Formula 1 în 2010. Ei bine, acum modelul RSGP26 al Aprilia dispune de un orificiu masiv de ventilație situat în partea superioară a carenajului frontal. În momentul în care pilotul se
să zic așa, ascunde sub parbriz pe liniile drepte de mare viteză, se apleacă, să spun așa, antebrațele sale blochează fizic acest orificiu, iar această acțiune umană în sine redirecționează presiunea aerului în interiorul carenelor, provocând o blocare, să zic așa, aerodinamică a elementelor de efect de sol situate în partea inferioară a motocicletei. E bine, acest artificiu tehnic rezolvă paradoxul modern al curselor de motociclism viteză, unde ai nevoie de o forță de apăsare la sol masivă pe laterale pentru a menține viteza de trecere prin viraje, dar tot acea forță creează o rezistență uriașă la înaintare pe liniile drepte. Pe motocicleta RSGP26, noile panouri din fibră de carbon montate vertical în spatele scărițelor, denumite și leg wings, trag motocicleta spre interiorul virajului, dar pe linia dreaptă datorită antebrațelor pilotului care activează comutatorul fluidic, acestea sunt neutralizate, eliberând în sine viteza de top. Mai mult, Aprilia s-a dovedit a fi singura uzină sau a adus singurul prototip capabil să genereze și să mențină o temperatură optimă în carcasa rigidă a anvelopei Michelin, oferind stabilitate maximă pre frânare și tracțiune excelentă la ieșirea din viraje. Ei bine, la polul opus se află gigantul Bugatti. La ce mă refer prin acest lucru? Ei bine, uzina de la Borgo Panigale a sosit în Thailanda cu un nou model, prototip, whatever cum vreți să-l numiți, Ducati Desmosedici GP26, o motocicletă care, din păcate, s-a confruntat și se confruntă cu o criză de identitate, să zic așa, tehnică mai profundă. Adică, după ce au identificat problemele majore pe iterația GP25, unde arborii cotit prea greu generau o inerție mecanică masivă ce împingea motocicleta către exteriorul virajelor în fază de frânare prelungită, inginerii au încercat să revină la o arhitectură a masei mai apropiată de iterația GP24, pentru că, după cum bine știți, și Bagnaia a spus și anul trecut că era mult mai obișnuit cu GP24-le și era mult mai confortabil cu GP24-le. Bine, pe atunci acesta fiind, dacă nu mă înșel, și unul dintre, de fapt nu, n-a fost, unul, să zic așa, acolo sus, la lupta pentru primii 3-4 în clasamentul general. Anyways, cu toate acestea, integrarea noilor soluții a compromis grav echilibrul punții față, unde motocicleta nu mai permite acea frânare adâncă până la apex, supranumită și trail braking, care a definit, stilul lui Francesco Bagnaia în anii precedenți. Ei bine, un indicator alarmant al acestor dificultăți a fost și decizia lui Marc Marquez, încă nerefăcut complet din punct de vedere fizic după accidentarea, să spun așa, la umăr. Marquez a ales în mod deliberat să concureze în acest weekend cu configurația aerodinamică a modelului din 2024. Iberianul a declarat că pachetul aero mai vechi l-a ajutat să simtă mai puțină durere, făcând motocicleta mai puțin solicitantă fizic și mult mai docilă pe anvelopele uzate. De asemenea, refuzul lui Franco Morbidelli, de exemplu, de a utiliza un pachet mai nou în favoarea modelului consacrat GP24, a întărit concluzia că direcția de dezvoltare a GP26 a atins, să zic așa, un plafon mai critic de rigiditate și instabilitate. În garajele producătorilor japonezi, peisajul a fost marcat de o transformare radicală, dar dureroasă. După cum bine știți, Yamaha a făcut pasul istoric și mult așteptat, renunțând la motorul cu 4 cilindri în linie, adică inline-4, în favoarea unei arhitecturi V4. Deși viteza de top s-a îmbunătățit marginal pe liniile drepte, livrarea puterii acestui prim prototip, să spun așa, cu V4 este descrisă ca fiind extrem de crudă, brutală și complet deconectată de aderența mecanică a roții spate. Fabio Quartararo s-a plâns de un comportament sălbatic al motocicletei în viraje, iar debutul superstarului din Superbike, Toprak Razgatlioglu,
a evidențiat limitele frânei de motor a noului V4. Stilul agresiv de frânare târzie a lui Toprak, combinat cu instabilitatea electronică, să zic așa, a noii configurații, a dus la pierderi severe de aderență pe roata spate la intrarea în viraje, culminând cu, bineînțeles, un accident în cursa de sprint a weekendului. Honda, în schimb, a adoptat o filozofie a flexibilității programate. Pentru a combate cronicul deficit de aderență pe spate, numit și Edge Grip, inginerii HRC au proiectat un nou șasiu din aluminiu capabil să torsioneze lateral sub sarcină. Această microflexibilitate permitea anvelopei să se muleze mai bine pe denivelările asfaltului în unghiuri mari de înclinare, iar progresele în sine au fost vizibili, Joan Mir și Luca Marini reușind să ruleze mai aproape de ritmul optim, deși consumul excesiv al anvelopelor rămâne încă un factor limitativ major. În tabăra KTM, situația este, mai să zic așa, mascată de un singur om. Prototipul RC16 a suferit enorm în a găsi fereastra de operare pentru carcasa rigidă a anvelopei Michelin, unde atât Brad Binder cât și noi veniți, să zic așa, Enea Bastianini și Maverick Viñales au raportat o lipsă acută de tracțiune. Cu toate acestea, Pedro Acosta, folosind un nou șasiu care permitea o viteză mediană mai mare pe vilaj, fără a solicita extrem puntea față, a reușit în sine să surmonteze deficiențele tehnice ale motocicletei, exclusiv prin talent brut și o agresivitate calculată. Dragilor, înainte să încep să discut în sine despre weekendul de cursă, dacă vă place ceea ce facem, nu uitați să ne lăsați un like, să vă abonați la noi și de asemenea să ne scrieți în zona de comentarii dacă aveți vreo sugestie. Noi suntem niște simpli pasionați care încercăm să vorbim cât mai tehnic, cât mai înțelegător, cât mai complet și cât mai corect despre motorsport și încercăm să promovăm aceste principii, să spun așa, în comunitatea românească de motorsport și nu numai. Să trecem mai departe. Ei bine, weekendul competițional de la Buriram a început cu o declarație clară de intenție din partea echipei Aprilia. În sesiunea de vineri dimineață, Marco Bezzecchi a avut nevoie de doar 3 tururi pentru a atinge limitele noului RSGP 26, bineînțeles asta ținând cont și de faptul că am avut zile de testing pre-sezon oficiale pe același circuit din Buriram, teste despre care puteți citi cu informații mult mai în detaliu, să spun așa, pe site-ul apexmotorsportnews.ro la secțiunea motociclism viteză. Iar Marco Bezzecchi a stabilit în FP1 timpul de referință de 1.29.346. Adaptarea sa simbiotică la motorul V4 italian a fost evidentă. Sesiunea principală de antrenamente care decidea cine intră în Q2 și cine rămâne în Q1, o sesiune desfășurată vineri după amiază, a adus un nivel de tensiune ridicat din cauza rafalelor puternice de vânt și a amenințării constante a ploii, care altera, să spun așa, nivelul de aderență de la un sector la altul. În aceste condiții mai precare, Bezzecchi și Aprilia au executat o schimbare strategică de ultim moment, unde a ieșit, să zic așa, Bezzecchi pe circuit pentru un atac decisiv la cronometru. Rezultatul în sine a fost monumental. Bezzecchi a spulberat pur și simplu recordul absolut al circuitului, stabilind un timp de 1.28.526, distanțându-se la 40, dacă nu mă înșel, de ocupantul locului secund, Marc Marquez. Pe locul al treilea a sosit, dacă nu mă înșel, Fabio Di Gianantonio de la echipa VR46, pe locul 4 Pedro Acosta de la Red Bull KTM și pe locul al 5-lea coechipierul lui Bezzecchi, Jorge Martin. Ei bine, adevărata drama a zilei de vineri s-a consumat însă în garajul Ducati Lenovo. Francesco Bagnaia, etalonul absolut al, să zic așa, al preciziei în calificări în anii trecuți, spre venirea lui Marquez la
Lenovo și nu numai, a trăit un adevărat coșmar. Urmând o direcție complet greșită de setup care i-a anulat, să spun așa, orice senzație a limitei motocicletei pe trenul față și grăbit de condițiile meteorologice capricioase, Bagnaia a încheiat sesiunea abia pe locul al 15-a, iar pentru un al doilea an consecutiv la Buriram, campionul a fost condamnat să treacă prin sesiunea de calificări primară Q1, să zic așa, un rezultat pe care el însă și l-a descris ca fiind cauzat de atât de lipsă de cal, cât și că, citez, se afla în locul nepotrivit la momentul nepotrivit. Tot vineri, direcția strictă de arbitraj, se spune așa, s-a făcut simțită când înlocuitorul lui Fermin Aldegher, accidentat, Michele Piro, a primit prima penalizare a anului, o retrogradare de 3 locuri pe grilă, pentru că a rulat pe trasa ideală, blocându-l pe coechipierul său, Alex Marquez. Sâmbătă dimineață, calificările au reconfirmat ierarhia. Sesiunea Q2 a fost marcată de un, bineînțeles, angajament total din partea piloților, unde deși Marco Bezzecchi a suferit o căzătură violentă în frânarea la intrarea în ultimul viraj, în minutele de final, timpul său stabilit anterior, și anume 1.28.652, a rămas imbatabil. Marquez, utilizând vasta sa experiență strategică și fiind în sine campionul mondial în titlu, a așteptat momentul oportun și l-a folosit pe japonezul Ai Ogura, aflat la distanță pe linia dreaptă, drept punct de referință vizuală. Iar această tactică de exploatare a aspirației și a punctelor de frânare i-a permis spaniolului să oprească cronometrul la 1.28.687, ratând astfel pole position-ul pentru o diferență infimă de doar 35 de miimi. Raul Fernandez a completat prima linie a grilei, încununând progresul excepțional al echipei Trackhouse, client Aprilia. Cursa scurtă de sprint disputată sâmbătă după amiază, mai bine zis, pe durata a 13 tururi, a oferit un spectacol de o intensitate pe care nu am mai avut-o, nu am mai trăit-o, să spun așa, de foarte mult timp, transformându-se într-un studiu de caz privind, să zic așa, filozofia de arbitraj, de asemenea, adoptată, again, cu ghilimele de rigoare, la venirea Liberty Media, la cârmă, și, bineînțeles, nivelul de combativitate, să zic așa, al noii generații. La stingerea semafoarelor, Marc Marquez a avut o lansare excelentă și explozivă de pe locul secund, furându-i fața lui Bezzecchi la intrarea în primul viraj. Pilotul Aprilia nu a cedat însă și a recuperat șefia plutonului la intrarea în virajul al 7-lea. Cu toate acestea, presiunea a dictat ritmul, unde în încercarea de a-și construi un avans rapid, Bezzecchi a tăiat prea mult trasa în virajul 8 al turului secund, a atins linia albă și curbingul interior și a pierdut iremediabil fața motocicletei RSGP 26, abandonând cursa. Acest incident în sine a deschis porțile către un duel antologic, 1 vs 1, între experiența clinică a lui Marc Marquez și agresivitatea neînfricată a tânărului Pedro Acosta, pilotul Red Bull KTM, dacă nu mă înșel, care trecuse rapid de Raul Fernandez în primul tur, s-a lipit de roata din spate a motocicletei cu numărul 93. Acosta a utilizat viteza superioară de parcurgere a șasiului său, motocicleta RC16, pe sectorul median și a aplicat o presiune mai asfixiantă. În tururile 7, 10 și 11, Acosta a lansat atacuri mai succesive, să spun așa, de tip block pass, pe zona de frânare puternică din ultimul viraj, virajul 12. Deși a reușit să intre primul pe linia de dreaptă de start-sosire, propulsorul Ducati al lui Marquez a replicat de fiecare dată, recuperând poziția grație unui plus, să zic așa, evident al puterii pure. Ei bine, momentul de inflexiune s-a produs în penultimul tur, acolo unde Marquez a comis o rară eroare de apreciere,
având un moment de instabilitate în virajul al 5-lea, suficient pentru ca Acosta să se strecoare pe interior și să preia conducerea cursei. Ceea ce a urmat a intrat instantaneu în folclorul istoriei duelilor majore din disciplina motociclismului viteză, ajungi la finalul aceluiași tur, în faimosul viraj 12, în ultimul tur, Marquez, să zic așa, a refuzat să accepte înfrângerea și a executat o manevră mai disperată de tip dive bomb, adică s-a aruncat pur și simplu pe interior la o frânare mult mai târzie și mai violentă. Deși Marquez reușise să zic așa, să stopeze motocicleta fix pe apex, traiectoria sa a dictat ca Acosta să fie ușor împins și forțat în afara circuitului, tânărul pilot rulând adânc în zona de degajare asfaltată pentru a evita un contact catastrofal la mare viteză. Ei bine, acesta a fost, să zic așa, testul suprem pentru noul Chief Steward al Federației Internaționale de Motociclism, fostul pilot la 500 de centimetri cubi Simon Crafer, iar acesta împreună cu direcția de arbitraj au analizat incidentul, stabilind clar că manevra lui Marquez a încălcat, să zic așa, regulamentul, unde poți fi agresiv, dar nu în speța să furi o poziție obligând un adversar să părăsească limitele pistei. La jumătatea ultimului tur, un mesaj digital a apărut pe bordul lui Marquez, obligându-l să cedeze poziția pentru a nu primi o penalizare extra. Fără timp, tururi și fizic, să zic așa, și motocicletă, whatever, rămase pentru a se redresa și pentru a ataca din nou regulamentar, Marquez, bineînțeles, a decis să abordeze această situație frânând ostentativ în ultimul viraj, predând victoria. Pedro Acosta a trecut linia de sosire pentru a bifa prima sa victorie oficială de etapă, victorie de cursă, indiferent dacă vorbim sprint, dar victorie într-o etapă la clasa regină, chiar cu podium fiind completat de, bineînțeles, același Raul Fernandez de la Trackhouse. Topul 5 a fost completat de coechipierul său, japonezul Ai Ogura, și de Jorge Martin. Reacțiile post-cursă au generat o furtună mediatică, atât printre jurnaliști, cât și printre fanii de acest fel. Pedro Acosta a uimit audiența cu o modestie matură, declarând că nu se simțea ca un adevărat învingător din moment ce succesul i-a fost înmânat, să zic așa, la masa verde și nu în urma unui duel completat în sine pe asfalt. Mai mult, el a încercat să ia apărarea cât mai indirect manevrei lui Marquez, afirmând că acesta este genul de spectacol și agresivitate pe care fanii MotoGP și piloții în sine doresc să-l vadă și să-l facă. Ca să citez mai departe, Marc Marquez a oscilat între o diplomație forțată și o ironie acidă, deși insistând că mișcarea sa a fost un bloc pas perfect, argumentând că avea deja jumătate de motocicletă în față înainte de apex, frustrarea sa a fost îndreptată către lentonarea procedurii. Faptul că mesajul a ajuns cu 1 minut și jumătate întârziere i-a distrus complet și pe bună dreptate șansa la o contraofensivă. Nemulțumirea spaniolului, campion mondial în titlu, a fost vizibilă executând un aplaudat sarcastic lent în fața comisarilor de traseu în timpul turului de onoare. În garajul Ducati, team managerul Davide Tardozzi a izbucnit vehement, numind decizia ca fiind o judecată incorectă și profund periculoasă pentru esența, să zic așa, a luptelor din motociclism și din motomondial în sine. Ei bine, această polemică a divizat și comunitatea de fani
din întreaga lume, nu numai din România, ai acestei discipline de motorsport. Pe rețelele sociale, o falie clară a apărut între susținătorii noilor reguli de siguranță și tradiționaliști, să zic așa, ai sportului. Am observat un curent, să zic așa, de opinii extrem de chepsuite sau vocale, sau cum vreți să considerați, având în vedere că sunt scrise din tastatură, un curent de oameni care se tem că MotoGP se îndreaptă periculos către o procesiune similară cu ce am văzut în Formula 1, mai ales în recent, să zic așa, în rândul luptelor dintre Max Verstappen și Lando Norris. Ei bine, ca să zic așa, aceste reacții, precum ne îndreptăm spre curse de stilul Vinales sau Bagnaia, ceva de genul ăsta, aceste reacții subliniază o criză identitară, o posibilă criză a acestui sport, aflat la granița de a proteja integritatea fizică a sportivilor, dar și dorința publicului de a consuma un spectacol de gladiatori pe două roți. Așa, trecând la cursa de duminică, dacă sâmbătă a aparținut controverselor, duminica a fost o demonstrație clinică și o execuție absolut perfectă atât a ingineriei celor de la Aprilia, cât și a talentului și pilotajului în sine al lui Marco Bezzecchi. Cu un moral neclintit după greșeala din sprint, Bezzecchi a executat un start magistral de pe prima poziție a grilei, iar ceea ce a urmat a fost un masterclass de gestiune a cursei. Pilotul italian a condus toate cele 26 de tururi, nefiind atacat sau nici măcar deranjat în vreun moment de vreun adversar, iar provocarea sa principală nu a venit de la ceilalți piloți, ci de la gestionarea nivelului critic de uzură al pneului mediu în ultimele tururi, pe care l-a menținut în limitele optime cu ajutorul eficienței sistemului fluidic și al efectului de sol, trecând linia de sosire cu un avans confortabil și excelent de 5,543 secunde față de următorul clasat. Ei bine, dacă este să revenim un pic spre start și să vorbim despre ce s-a întâmplat în spatele său, ei bine, am avut un război de uzură care a decimat speranțele echipei de uzină Ducati Lenovo. Raul Fernandez s-a instalat pe locul 2 imediat după start, dar pe măsură ce aderența sa a scăzut, acesta a fost ținta unui atac mai concentrat. Pedro Acosta, demonstrând o maturitate formidabilă în gestionarea ritmului de cursă lungă, l-a depășit pe Fernandez pe final, asigurându-și locul secund și poziția de lider în clasamentul general provizoriu. Momentul care a definit cu adevărat cursa și poate, să zic așa, a definit prima intrigă a acestui sezon, s-a petrecut în prima jumătate a acestei curse. Rulând pe poziția a patra și luptând tur de tur pentru un loc pe podium cu tinerii Jorge Martin și Pedro Acosta, Marc Marquez a suferit un defect mecanic mai terifiant. La intrarea în virajul de mare viteză, virajul 4, Marquez a simțit că roata spate derapa în mod anormal, iar luând decizia prudentă de a ieși ușor în exterior peste vibrator pentru a se redresa și pentru a evita un high side care putea, bineînțeles, să-i sporească accidentarea, să aducă accidentări noi, nu vreau să mai spun, Doamne ferește. Ei bine, roata spate a impactat bordura, iar din cauza rigidității structurale extreme a jantei din magneziu și a carcasei pneului, janta a cedat catastrofal, explodând și delaminând instantaneu pneul spate. Marquez a reușit să mențină motocicleta sub control cu greu până la oprirea în afara pistei,
Ulterior, spaniolul descriind defecțiunea ca fiind un incident super ciudat, notând că el, la fel ca toți piloții, nu numai de la clasă regină, ci și de la Moto2 și Moto3, au folosit accelerația peste acel vibrator de sute de ori în acel weekend, fără nicio problemă. Iar această explozie spontană a jantei și, să zic așa, apneului și daunele aduse jantei au ridicat și încă ridică serioase semne de întrebare cu privire la modul în care standardele actuale de construcție ale roților suportă sarcinile aerodinamice imense generate de aceste prototipuri moderne. Ei bine, abandonul lui Marquez a fost ultima lovitură pentru o zi neagră în tabăra Ducati, unde Francesco Bagnaia a parcurs o cursă care până în ultimele tururi era destul de ok, dar acesta s-a luptat constant cu instabilitatea motocicletei pe fiecare frânare. Agonia sa a fost completată, să spun așa, în ultimul viraj al ultimului tur, când a fost depășit oarecum umilitor de coechipierul său de academie, să zic așa, Franco Morbidelli, care a pilotat modelul mai vechi. Bagnaia a terminat în sine pe un dezastruos loc al 9-lea, iar cel mai bine clasat pilot cu o motocicletă Ducati a fost Fabio Di Gianantonio, aflat abia pe locul al 6-lea la o distanță uriașă de 16,8 secunde față de compatriotul Bezzecchi, câștigătorul cursei. E bine, această contraperformanță a consfințit prăbușirea unui record istoric, și anume după 88 de curse consecutive, o serie fenomenală ce a debutat cu victoria, bineînțeles, lui Bagnaia în fața lui Marquez la Marele Premiu de la Aragon din 2021, Ducati a părăsit o etapă a motomondialului fără niciun pilot pe podium. Asta clasa regină. În schimb, garajele Aprilia au sărbătorit un succes fără precedent. Nu doar că echipa de uzină a obținut victoria prin Bezzecchi, dar toate cele 4 motociclete RSGP au încheiat în top 5 pe pozițiile 1, 3, 4, 5, Bezzecchi, Fernandez, Martin, Ogura, validând indiscutabil faptul că departamentul de aerodinamică, să zic așa, din Noale a descifrat codul succesului în era modernă și în era și în timpul actual, să spun așa. Bun. Analiza acestui weekend nu ar fi completă fără a privi spectacolul oferit la clasele suport, ce au validat, să zic așa, dificultatea extremă a circuitului tailandez și în sine dificultatea începerii, să zic așa, acestui sezon pe un asemenea circuit. Clasa Moto3 a oferit un final clasic, un final de infarct, unde ultima cursă, din câte știu, a fost un duel strategic, a oferit un duel strategic între pormenul David Almansa și spaniolul Max Quiles, iar în a doua jumătate a cursei cei doi s-au desprins de grupul urmăritor și pe parcursul ultimelor tururi Quiles a încercat repetat să rupă ritmul, comițând mici erori și ieșind larg în primul viraj și apoi în ultimul viraj al penultimului tur. Iar pe ultimul tur Quiles a declanșat un atac, să zic așa, kamikaze în virajul 12, reușind să se infiltreze pe interior. Totuși, Almansa și-a demonstrat inteligența tactică, alegând o trasă ușor rotunjită care a permis să păstreze o viteză superioară de ieșire. La accelerarea spre linia de sosire, Almansa a devansat pe Quiles cu doar 3 miimi de secundă. Acest rezultat, decis la fotofinish, egalează cel mai strâns final din istoria clasei mezinelor, record stabilit la duelul legendar dintre Alex Rins și Maverick Viñales în Australia în 2013. Dacă Moto3 a reprezentat, să zic așa, un exercițiu de poezie pe asfalt, ei bine, clasa 2 a reprezentat un exercițiu de supraviețuire. Cursa a doua a fost marcată de un haos tehnic și uman greu de imaginat, fiind întreruptă de 2 ori cu steag roșu. Primul incident major s-a produs
în turul 4 al primului start, când o defecțiune tehnică subită la ieșirea din virajul 9 l-a încetinit drastic pe Senna Agius, iar David Alonso, aflat exact în urma sa, nu a avut nicio posibilitate de reacție, lovindu-l din plin, violent, din spate, suferind un accident teribil de tip high side, din care a ieșit din fericire fără, să zic așa, fracturi sau răni majore. La primul tur al reluării cursei, tensiunea era vizibilă, iar în virajul 3 s-a produs un carambol între Sergio Garcia, Barry Baltus și Luca Luneta, forțând o nouă fluturare a steagului roșu. Ei bine, pentru a treia tentativă, direcția cursei a redus distanța cursei de duminică la un sprint de doar 7 tururi, iar această distanță a impus un ritm feroce. Manuel Gonzalez, pilotul echipei Liqui Moly din Avod Intact GP, a dat dovadă de nervi de oțel. El a stat în siajul liderilor Dani Holgado și Izan Guevara, atacând decisiv în ultimul tur în virajul cu numărul 7. Pe ultimul tur, Gonzalez a adoptat o trasă strict defensivă, controlând impecabil liniile interioare și adjudecându-și victoria cu un avans de mai puțin de o zecime de secundă în fața lui Guevara. Ei bine, dincolo de spectacolul mecanic, o mare parte a tensiunii din Buriram s-a consumat în birourile de management. De ce spun asta? Anul 2026 este unic prin faptul că este precedentul unei schimbări majore de regulament, ceea ce a declanșat o frenezie pe piața contractelor, mai ales pentru 2027, cu mult înainte ca prezentul sezon să aducă, să spun așa, o idee principală, dar rămite să se clarifice. Cea mai mare undă de șoc a fost declanșată chiar de Francesco Bagnaia, aflat într-o frustrare evidentă față de lipsa de performanță a modelului Desmosedici GP26 și presat psihologic de dominația crescândă a nu numai coechipierului său Marc Marquez, ci și acum a rivalilor de la Aprilia și KTM, dublul campion mondial a alimentat masiv zbonurile unui transfer colosal la echipa de uzină din Noale pentru sezonul 2027. Înconjurat de jurnaliști, Pecco a refuzat să confirme direct, dar a tachinat presa cu o declarație plină de subînțelesuri. Sunt complet concentrat pe weekend, dar, să zic așa, în câteva zile vor veni toate anunțurile de la toate echipele. Așa că așteptați-l pe al meu, pentru că tocmai m-am decis. Iar o astfel de dezertare de la Ducati la Aprilia ar reprezenta un cutremur în echilibrul de putere din MotoGP. În contrast cu agitația lui Bagnaia, discursul lui Massimo Rivola, CEO-ul acestei, să zic așa, formații, deborda de o încredere aproape arogantă. Având dovada palpabilă că pachetul tehnic dezvoltat de inginerii de la Noale funcționa impecabil, Rivola a setat ștacheta la cel mai înalt nivel. Obiectivul nostru este titlul mondial. Nu ne mai putem ascunde și nu mai suntem fericiți să câștigăm doar o cursă sau două. Acum avem potențialul, avem piloții, avem tehnologia. În garajul KTM, unde a debutat, să spun așa, în MotoGP, Günther Steiner, noul proprietar și CEO, fostul team principal al echipei Haas din Formula 1. Acesta a fost prudent, să zic așa, mai ales un lucru ciudat, mai ales pentru că era cunoscut pentru franchețea sa explozivă, văzută mai ales în documentarul de pe Netflix Drive to Survive. Ei bine, Steiner a mărturisit că se află într-un sponge mod, adică încerce să absorbe cât mai multe informații, iar acesta a rămas humble, spunând că mai trebuie să asculți înainte să vorbești, pentru că atunci când vorbești și nu știi despre ce vorbești, poți să pari prost foarte repede.
a mai declarat faptul că m-a lovit puțin faptul că nici nu am început sezonul și piloții vorbesc deja despre unde vor fi în 2027, iar acest lucru i s-a părut foarte ciudat, întrebând unde este motivația acestora pentru acest sezon, iar în sine acest lucru este pe bună dreptate, pentru că această incertitudine contractuală plutește deasupra multor echipe, afectând indubitabil concentrarea mecanicilor și a inginerilor șefi. Pentru structura centrală KTM, condusă de Pete Byrer, weekendul a adus o dublă senzație. Extazul generat de victoria lui Pedro Acosta și în sine spaima că l-ar putea pierde, l-a făcut să recunoască public vulnerabilitatea echipei de limuzină, spunând că încă nu au făcut destul pentru a-i dovedi lui Pedro că suntem partenerul potrivit pe termen lung, mai ales că este un talent remarcabil, iar timpul acestora pentru a-l convinge să semneze pentru 2027 deja se apropie din ce în ce mai mult de expirare. Iar această presiune de a livra rezultate imediate pentru a păstra o forță de muncă de top adaugă un nivel critic de stres echipelor de inginerie austriace. Să ajungem la winners and losers. Ei bine, câștigătorii supremi ai acestui weekend sunt echipa de Uzina Aprilia și Marco Bezzecchi, care au dominat absolut. Inovația comutatorului fluidic și capacitatea de a face carcasa rigidă Michelin să funcționeze au fost factorii decidenți. Bezzecchi a demonstrat un ritm ucigător, arătând că este un candidat serios la titlu, iar faptul că au plasat 4 motociclete în top 5 este o realizare istorică. Rechinul spaniol, să zic așa, Pedro Acosta părăsește Thailanda din postura de lider al campionatului mondial la doar 21 de ani, cu 32 de puncte. Capacitatea sa de a extrage performanță dintr-un KTM cu vizibile, să spun așa, probleme de tracțiune, confirmă statutul său de superstar. De asemenea, putem să trecem și echipa Trackhouse la capitolul câștigătorilor, la ierarhia câștigătorilor, deoarece aceștia au avut o performanță monumentală prin Raul Fernandez, prin cele două clasări pe podium și prin debutantul japonez, să zic așa, prin Ai Ogura, autorul unei recuperări spectaculoase până pe locul al 5-lea, care arată maturitatea atât a piloților cât și a echipei, cât și a calității materialului de concurs primit de la Aprilia. De asemenea, trebuie menționat, să zic așa, Diego Moreira, care la prima sa cursă în clasa regină alături de Honda LCR a obținut un ororant loc 13, aducând puncte valoroase pentru o Honda aflată încă în reconstrucție. Iar acum să trecem la pierzători, care, să zic așa, prin capul de listă al pierzătorilor este echipa și nu numai echipele, imperiul în sine Ducati. Finalul seriei de 88 de mari premii cu prezență pe podium reprezintă un șoc sistemic, iar problema nu este doar lipsa de la festivitatea de premiere, ci și diferența alarmantă de ritm. Cel mai bun Ducati la 17 secunde de câștigător și campionul Bagnaia, care abia a ajuns pe locul al 9-lea, trădează probleme profunde de design la pachetul GP26, în special pe faza de frânare și inerție mecanică. De asemenea, dacă anul trecut i-am avut pe frații Marquez, Marc și Alex pe primele două poziții, anul acesta îi vedem în lista abandonaților de la cursa principală de Grand Prix. De asemenea, putem trece în listă și proiectul Yamaha V4, unde, deși intenția japonezilor de a schimba paradigma tehnică este lăudabilă, execuția a lăsat însă mult de dorit. Motorul este agresiv, ceea ce duce la deteriorarea anvelopelor, iar timpii pe tur
deveneau mult mai slabi decât pe configurația inline 4 de anul trecut. Clasarea lui Quartararo pe locul al 14-lea la 30 de secunde distanță și accidentele lui Toprak cauzate de frâna de motor indică o criză acută de performanță. De asemenea, mai putem trece și echipa Tech 3 a KTM, echipa proaspăt preluată de Günther Steiner, cu o evoluție complet ștearsă și nu numai, gen toți, să zic așa, toate motocicletele KTM în afară de Pedro Acosta au avut evoluții mediocre. Enea Bastianini și Maverick Viñales nu au reușit să se adapteze la caracteristicile trenului față al noii versiuni al modelului RC16, terminând în afara punctelor importante. Iar, să zic așa, ca să trecem în revistă și top 10 al clasamentului general, în top 10 al clasamentului general avem următorii piloți. Pedro Acosta de la Red Bull Factory Team KTM RC16, 32 de puncte. Marco Bezzecchi, Aprilia Racing RSGP 26, 25 de puncte. Raul Fernandez, Trackhouse Aprilia RSGP 26. După care avem Jorge Martin, Aprilia Racing 18 puncte. Ayo Gura, Trackhouse Aprilia 17 puncte. Brad Binder, Red Bull Factory Team 13 puncte. Fabio Di Gianantonio, VR46, Ducati GP26, 12 puncte. Marc Marquez, Ducati Lenovo GP26, 9 puncte. Franco Morbidelli, VR46, Ducati GP25, 8 puncte. Francesco Bagnaia, Ducati Lenovo GP26, 8 puncte. Analizând la rece, să zic așa, aceste prime 3 zile de acțiune competițională a anului 2026, e timpul să extragem și câteva concluzii fundamentale și lecții dure care vor modela, să spun așa, cel puțin următoarea etapă din Brazilia. Ei bine, efectul de sol activ surclasează puterea brută, adică Aprilia ne-a învățat că managementul inteligent al rezistenței la înaintare prin mijloace aerodinamice pilotate pasiv este mult mai valoros pe un tur de circuit modern decât obținerea câtorva cai putere în plus. Comutatorul fluidic este deocamdată inovația sezonului. Noua paradigmă a arbitrajului nu negociază siguranța. Ce înseamnă asta? Epoca manevrelor kamikaze tolerate s-a cam încheiat. Comisarii conduși de Simon Craffar au stabilit un precedent de fier, sancționându-l pe Marquez în cursa de sprint la clasa regină, iar mesajul este limpede pentru toți piloții, indiferent de clasă. Depășirile agresive sunt permise, dar forțarea deliberată a unui adversar în afara limitelor piste pentru a obține un loc va fi taxată. Vulnerabilitatea materialelor de cursă sub un stres termic extrem. Ce înseamnă acest lucru? E bine, defecțiunea suferită de Marc Marquez la rata spate, cu janta distrusă în urma impactului cu un simplu vibrator, este un semnal de alarmă uriaș. Combinația dintre forțele aerodinamice uriașe, carcasele hiperrigide ale pneurilor Michelin și temperaturile extreme aduc materialele la punctul de rupere, creând zone de risc, nu pot să zic letal, dar un risc de accidentare major. Și, nu în ultimul rând, presiunea psihologică a silly season. Ce înseamnă acest lucru? E bine, agitația legată de piața transferurilor pentru sezonul cu schimbarea de regulament din 2027 a fracturat concentrarea mecanicilor și a piloților. Disfuncționalitățile din garajul campionilor mondiali și nu numai pot fi puse parțial și pe seama incertitudinii contractuale majore a, să zic așa, piloților, liderilor echipei, cum vreți să-i numiți. Ca și concluzie, Thailanda a scris primul capitol al unui sezon care se anunță fascinant și turbulent. Pentru prima dată după o lungă hegemonie, tabăra Ducati pare să sângereze, iar vulnerabilitățile tehnice ale modelului
GP26 sunt evidente și pot fi exploatate. În același timp, Aprilia a demonstrat faptul că a evoluat de la o echipă capabilă de victorii ocazionale la o adevărată forță ce poate să domine cu pretenții legitime la titlul mondial. Ei bine, caravana MotoGP lasă deocamdată în urmă continentul asiatic și se îndreaptă spre emisfera vestică, pregătindu-se de o revenire emoționantă. Etapa a doua se va desfășura în Brazilia pe circuitul recent renovat Autodromo Internațional Ayrton Senna din Goiânia, marcând întoarcerea campionatului pe tărâm brazilian după mai bine de 2 decenii de pauză. Acest circuit, cu o lungime de 3,835 km și 14 viraje succesive, va prezenta provocări tehnice mai distincte. Caracterul său sinuos, cu un mix de viraje rapide, linii drepte moderate și schimbări bruște de direcție, va pune o presiune și mai mare pe abilitatea de virare a motocicletelor și șasiurilor implicit. Ce predicții putem face pe baza etapei inaugurale? Ei bine, este foarte probabil ca Aprilia să-și mențină avantajul mecanic, fluiditatea modelului RSGP26 fiind teoretic perfectă pentru virajele legate de la Goiânia. Pentru Ducati însă următoarea cursă reprezintă o urgență la nivel de structură, nu numai echipe, unde inginerii trebuie să identifice de urgență soluții pentru a reduce inerția pe frânare, astfel riscă să cedeze definitiv, să zic așa, inițiativa campionatului. Totodată, șasiul flexibil al celor de la Honda ar putea aduce surprize pe un circuit cu un asfalt nou și potențial abraziv, iar Pedro Acosta va căuta să cimenteze faptul că performanța din Thailanda nu a fost doar o întâmplare fericită, ci rodul unei adaptări supraomenești. Ei bine, dragilor, un lucru este cert. Stagiunea 2026 nu este un simplu an de cântec de lebădă sau un an de așteptare ale noilor regulamente, ci scena care poartă cel mai aprig război ingineresc și psihologic din, pot să zic, chiar era modernă a MotoGP-ului. Dragilor, pentru cei ce ați ajuns la final și nu numai, vă mulțumesc din suflet pentru că ați urmărit acest podcast mai mult în sine un monolog de-al meu. Dacă v-a plăcut, așa cum am zis și mai devreme, nu uitați să apăsați pe butonul de like, nu uitați să vă și abonați la canalul nostru dacă doriți să mai vizionați / ascultați acest tip de podcasturi. Iar pentru cei ce v-ați abonat, nu uitați numai să apăsați clopoțelul, dar și să rămâneți alături de noi, pentru că spectacolul acestui sezon de MotoGP, Moto2 și Moto3 tocmai a început. Până data viitoare, dragilor, vă urez o primăvară frumoasă, o lună cât mai liniștită și plină de realizări și pe curând tuturor! La revedere!